Atunci spun pentru toată lumea care vine din București, ridicați mâinile în sus. La 1, la 2, la 3. 1, 2, 3. Vin după blocuri unde dacă nu face vor ei. Du-te tu, du-te unde vrei. Eu sunt după blocuri, du-te blocurile gri. Vrei să vii, dacă nu vrei să vii. Sunt cu tine, când stă lumea cu tine. Eu sunt după blocuri și dacă vrei asta, poți să mănânci tot ce vrei. Poți să fii gros, să plătești un lei. Eu n-am plătit niciodată când am tras bani afară. N-am scos, n-am jucat bani mult cu lumea. Lumea se uita la mine și îmi spunea: de unde vii? Sunt din București. Tu mă cunoști bine, eu te cunosc pe tine. Tu mă cunoști chiar mai bine. Atunci ce faci? O iei la mâini și taci. Taci din gură, tu nu vorbești. Ridică mâna sus dacă vii de la București. Ridică mâna sus dacă vii de la București. Dacă nu-ți place, ridică mâna sus. Ridică mâna sus dacă vii de la București. Ridică mâna sus dacă vii de la București. Ridică mâna sus dacă vii de la București. Dacă nu-ți place, ridică mâna sus. Ridică mâna sus dacă vii de la București. 1, 2, 3, aduceți aminte că eu vin de la București și nu am minte. Tu nu minți mie, fiindcă vin de la București. Tu vii de la Ploiești și nu înțelegi ce vorbești. Tu vorbești doar din pulă în gură. Pulă în gură care nu e să ia, nu să ia. Dar dacă să ia, să ia pe în gură. Fără măsură și tu ai la muie fără să îndură. Și cu aurolac o să iei în gură. Eu nu trag din gură, nu o să tac niciodată. Dacă vrei să dai bani, nu o să tac niciodată. Banii nu mă fac pe mine, te fac chiar pe tine. Fiindcă tu stai sus, noi stăm chiar jos. Noi stăm jos, tu stai sus. Tu te pula mea, tu și domna ta. Tu ești periculos pentru toată lumea.